din fonduri europene. Facem așadar un apel nu numai către ministra fondurilor europene, de la care nu mai avem așteptări, sau ceilalți miniștri de linie care trebuiau să lanseze până ziua de astăzi. Facem un apel către primul ministru și dacă până la primele zile din luna mai nu se vor lansa măsurile, dacă nu se va lua o măsură la Ministerul Fondurilor Europene, ALDE și-a propus să vină la nivelul Parlamentului cu o moțiune simplă prin care să sancționeze acțiunea deficitară pe care o are guvernul în ceea ce înseamnă accesarea de fonduri europene, principala sursă de finanțare pe care România o are la dispoziție. Și nu vreau să